Cum evoluează memoria la copii și de ce unii rețin mai degrabă vizual și alții auditiv? Memoria la copii este strâns legată de dezvoltarea cognitivă, ca și atenția de altfel. La început, copiii au doar memorie senzorială și memorie emoțională. Datorită faptului că latura cognitivă nu este dezvoltată, atunci ei nu pot să rețină decât prin senzații. Simt lucruri și așa le rețin. La fel și emoțional. Dacă mama zâmbește, el simte într-un fel iubirea pe care mama o arată. Vorbim de copii până în 2-3 ani. Apoi, pe măsură ce trece timpul, aria cognitivă face un salt. Copilul se dezvoltă foarte mult între 3-5 ani, își dezvoltă foarte mult latura cognitivă și la 3-5 ani copilul începe să rețină versuri, să spună cântecele, să spună câteva evenimente de la grădiniță și să învețe primele noțiuni despre timp. Apoi, pe la 6-7 ani, poate reda ce s-a întâmplat o zi întreagă în viața lui, deci memoria episodică se dezvoltă și mai mult. Pe la vârsta școlarității mai mari, 8, 9, 10 ani, copilul își dezvoltă mult mai mult abilitățile cognitive, dar și memoria și ajungând pe la 10-12 ani să-și dezvoltă memoria abstractă, făcând conexiuni complexe și având o memorie mult mai bogată decât la vârsta anterioară. Există mai multe tipuri de învățare. Unul dintre ele este vizual, raportându-ne la faptul că cea mai mare parte din informație o primim vizual, prin ochi, atunci, da, acest stil este destul de răspândit și memoria vizuală este extrem de importantă. Iar pe partea auditivă, acest tip de memorie este și el important, este des folosit și întâlnit la copii în perioada școlarității, pentru că informația în perioada școlarității se predă sub formă auditivă. În mare parte, profesorul vorbește, copilul ascultă. Dar mai întâlnim și alt tip de memorie, memoria senzorială, de care am vorbit un pic mai devreme, memoria emoțională și memoria kinestezică. Copilul poate învăța foarte mult, ținând minte mișcările, acțiunea, pur și simplu. Este mult mai ușor să învețe dacă vede un film sau vede o activitate decât o imagine statică, o poză. Deci vorbim de mai multe tipuri de memorie. Care sunt activitățile zilnice care pot stimula memoria într-un mod care să fie și plăcut pentru copii? La copii foarte mici, obișnuiesc să fac cu ei un joc super simplu, pe care și părintele poate să-l facă acasă. Punem în câmpul vizual 3-5 obiecte, depinde de vârsta copilului, și apoi furăm unul, să zicem așa. Și el trebuie să ghicească ce lipsește. E cel mai simplu joc pe care părintele poate să-l facă cu copilul mic de 2, 3, 4 ani. Pe măsură ce crește copilul, punem mai multe obiecte. La copiii de 4-5 ani, părintele poate juca jocuri de rol cu copilul, să spună povești, să joace cu marionete și îl ajută foarte mult la stimularea memoriei. Pentru copiii mai mari de vârsta școlară sunt tehnici de memorare pe care părintele poate să le exerseze cu copilul acasă. Spre exemplu, să facă povești distractive din noțiuni noi învățate, astfel încât să-l ajute pe copil să-și imagineze și să rețină mult mai ușor. Spre exemplu, tătic îmi povestea că a învățat istorie cu puștiul lui, de fapt i-a cultivat pasiunea pentru istorie, imaginându-și acele evenimente care s-au întâmplat. Un alt copil povestea că a învățat la geografie pur și simplu călătorind vizual prin acele țări.
sau acele locuri. Și părinții îl pot susține pe copil fiind alături de el și ajutându-l să-și imagineze, spre exemplu, ceea ce citește și ceea ce învață. Cum gestionăm acele situații în care copilul uită repede ce a învățat? În primul rând, orice ar fi, nu îl certăm. Tragem aer în piept și îl încurajăm, îi spunem nu-i nimic, se întâmplă și eu mai uit uneori, încercăm să-l încurajăm să accepte că și până la urmă și uitarea și greșeala e un lucru care nu e neapărat de dorit, dar se poate întâmpla. Apoi încercăm să vedem de ce copilul uită. Este foarte important. Poate să uite pentru că are un deficit de atenție, poate să uite pentru că este foarte stresat și atunci pur și simplu atenția lui și gândurile lui și focusul lui este în cu totul altă parte. Deci foarte, foarte importantă este cauza pentru care copilul uită. Dar pentru a afla cauza, e nevoie să ne calmăm noi ca adulți și să susținem copilul astfel încât să aflăm de la el, să-l securizăm și el să ne spună de fapt ce se ascunde în spatele uitării. Ce rol au somnul, alimentația, dar și rutina în consolidarea memoriei? Somnul este foarte important. Este important ca, în funcție de vârstă, copilul să doarmă numărul de ore potrivite. Somnul afectează extrem de mult atenția copilului. Cu cât mai puține ore de somn, cu atât mai puțină atenție. Rutina este și ea importantă, deoarece creierul, dacă simte că sarcinile sunt pe pilot automat, atunci nu mai alocă resurse suplimentare pentru a gestiona și masa sau activitățile astea rutiniere. Și stresul, nu? Stresul este și el extrem de important, deoarece un copil stresat va avea atenție mult mai mică. Chiar am observat în terapie că sunt foarte mulți copii super ok în general cu atenția, dar care, dacă au probleme mari de anxietate, ajung să aibă probleme mari și de atenție.